Când ești pe stadion, tot ce contează e să simți că trăiești, că ești în viață și că lumea aleargă odată cu tine. Este foarte bine să asculti muzică atunci când alergi, pentru că așa te simți în largul tău. Atunci când alergi, creierul se relaxează și așa poți face fază repos. Melodia pe care o ascult e Ocean Moarte de care vine în coare. Era un bureanu, că uita, această melodie emoțională și curge peste pragul de oboseală, în antrenament. Înainte și după fiecare antrenament, ascult această melodie, seara.